Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face ardei copți în oțet pentru iarnă. Pentru această rețetă avem nevoie de 3 kg de ardei capia pe care i-am copt pe grill, i-am pus într-o oală, i-am acoperit cu capac și i-am lăsat pentru câteva ore așa acoperit. Apoi i-am cojit și le-am îndepărtat cotorul și semințele. ...50 de grame de zahăr, o linguriță de sare pentru murături, 8 căței de usturoi, foi de dafin, o linguriță de boabe de piper, 2 lingurițe de boabe de muștar, 300 de ml de oțet de 9 grade și 300 de ml de apă. După ce am spălat bine borcanele și capacele, le sterilizăm. Pentru asta băgăm tava cu borcane în cuptor. Pornim cuptorul la 120 de grade și le lăsăm pentru 40 de minute. Cât timp sterilizăm borcanele, ne ocupăm de soluția cu oțet. Într-o cratiță pusă pe foc punem apa, oțetul, zahărul, sarea, boabele de muștar și piperul. Lăsăm pe foc până ce se dizolvă zahărul și sarea. Amestecăm puțin. Sarea și zahărul s-au topit, a dat un clopot și acum stingem focul. Lăsăm soluția să se răcească complet. După 40 de minute scoatem borcanele de la cuptor și le lăsăm să se răcorească. Așezăm ardei în borcane. Pe fund punem câte o foaie de dafin, apoi ardei. Tăiem și usturoi. Mai punem câte o foaie de dafin deasupra. Turnăm din zeama lăsată de ardei. Apoi punem soluție cu oțet. Și cu boabe de piper și de muștar. Ștergem puțin borcanele și apoi le capsăm. Punem un prosop de bucătărie într-o cratiță, punem borcanele și apoi turnăm apă. Punem apă până aproape de capac. Luăm oala cu tot cu borcane și o punem pe foc. Fierbem borcanele pentru 15 minute din momentul în care a dat primul clopot. După 15 minute de fierbere, oprim focul și le lăsăm să se răcească complet așa în apă. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Vă doresc o zi minunată!